Îi punem în buzunar pieptene și batistă. De ce e răcit? Nu e răcit, Fernando! Așa se obișnuiește. Și punem și bani în buzunar. Punem bani în buzunar? Da? Deci să moară familia mea, deci ori doarme somnul de vechi sau se duce la cumpărături? Nu se duce, Fernando, la nicio cumpărătură. Îi punem bani în buzunar ca să aibă să-și plătească vămile în viața de apoi. Să-și plătească vămile? Da. Dar viză are? Fernando, ce... Doamne, de ce mi l-ai dat mie, Doamne? Fernando, acum îl mai machem și gata. Îl machem? Da. De ce? Intră în direct? Nu, Fernando, nu-l machem că intră în direct. Îl machem ca să fie frumos, să nu se